Hipertensiunea arterială la copii, ai întâlnit? Interesantă întrebare, da. Mi-au zis mămicile, dar cum să măsori tensiunea la copil? Ce poate să aibă copilul hipertensiune arterială când doar bunica mea are tensiune și primește captopril? Ca o scurtă concluzie, perioada intrauterină este foarte importantă pentru dezvoltarea. Cred că cea mai importantă din punctul meu de vedere. Deci baza unui om sănătos este acolo. Foarte multe simptome pe care le prezintă copiii, de fapt, sunt legate cu hipertensiunea arterială, ca de exemplu sângerările nazale, durerile de cap, amețeli, oboseală, greață. Se învață cu aceste pusei de hipertensiune arterială, fiind copilul nu are tot timpul. El o face prin pusei, crize hipertensive, cel mai frecvent la adolescență. Ce sfaturi ai da mămicilor care vor să rămână însărcinate și să ducă un copil, să nască un copil sănătos? Foarte multe patologii cardiace nu vor fi știute înainte de naștere și vor fi aflate doar după. Ce investigații să știe mama că trebuie să facă un copil în caz că are obezitate? La obezitate, aici protocolul e lung. Cu fonendoscop, în primul rând, ascultăm inima. Asta este principalul și ziceam eu că niciodată nu o să mă dezic de urechea mea, care aude mai bine decât vede ochiul. Am avut la cabinet copil de 3 ani care îmi zicea că îmi bate așa inimioara tare. Chiar și în repaus? Așa îmi zicea în repaus, stătea pe canapea pur și simplu, se uita desene sau nu știu ce făcea și el zicea că îmi bate așa inimioara foarte tare. Și cel mai frecvent de asta nouă ne este frică la copii, de aritmii, pentru că aritmiile ele de multe ori sunt paroxistice, adică încep și se opresc cumva fără o cauză anumită și de asta este cel mai stresant pentru un medic cardiolog, de exemplu, să depisteze așa diagnostic sau să aibă de cupat o criză de aritmie. Sunt foarte stresați copiii, apropo, în ziua de astăzi, vreau să vă spun, chiar mai mult ca amatorii, da. Și care ar fi cauza din punct, da? Da, vă spun, din cauza ecranelor. O am astăzi în fața mea pe doamna Gavriliuc Natalia, medic, cardiolog pediatru. Natalia, bine ai venit! Bine v-am găsit și vă mulțumesc pentru invitație. Știi, vorbim despre inimă. Da. E un subiect foarte complicat, dacă sincer, și pentru mine este complicat. Așa că hai să aducem informații despre sănătatea inimii chiar din copilărie. În cabinet la tine, cu ce se adresează mămicile? Cel mai frecvent, mămicile, în primul rând, au nevoie de a înțelege despre inimă, să zicem așa, noțiuni bazice, pentru că organul inimii, cum ziceați și dumneavoastră, este complicat din punct de vedere chiar și pentru unii medici, pentru că inima are și funcții speciale și însuși construcția inimii este un pic mai dificilă și mai complicată de înțeles, dar eu reușesc să ajut mămicile să înțeleagă despre inima copilului în principal, cam care sunt formațiunile de bază, unde este localizată problema, da? Și în felul acesta foarte ușor se explică problema și patologia la copilaș cu care se adresează și cum o rezolvăm. În primul rând, cel mai frecvent consult copiii care au anomalii de dezvoltare cardiacă, adică ceva acolo în structurile inimii nu a mers cum trebuie în timpul sarcinii, dar în timpul dezvoltării cordului și a apărut o anomalie, adică o malformație, să zicem, fie ea un defect de sept, adică o gaură în peretele inimii, da? Fie în partea de sus unde sunt localizate atriile, fie în partea de jos unde sunt ventricule, fie avem un vas care nu este corect dezvoltat, fie poziționat sau are un calibru mai strâmturat sau mai larg. Deci, iarăși, apar probleme în orice, cât de mică nu ar fi schimbarea sau structura care nu este corectă sau normal dezvoltată, aduce probleme grave pe viitor. De aceea, eu încerc să explic aceste noțiuni părinților. Eu înțeleg că perioada sarcinii este foarte importantă. Ce sfaturi ai da mămicilor care vor să rămână însărcinate și să ducă un copil, să nască un copil sănătos? În primul rând, aș vrea ca mămicile să fie ele sănătoase înainte de a procede în acest scop, pentru că baza sănătății unui copil vine din baza sănătății a mamei și a tatălui. Știm cu toții lucrul acesta. De ce este
primordial pentru mine ar fi ambii părinți să meargă să facă un check-up, să vadă unde sunt locurile lor slabe în sănătate, care este problema totuși. Chiar dacă nu au niciun simptom, pentru că de cele mai multe ori simptomele sunt ascunse, de exemplu, dacă o mamă sau au o greutate în plus, ea nu va avea simptome, zice, da, bine, am un pic, dar nu mă deranjează lucrul acesta, da? Însă, din punct de vedere al sănătății, sunt foarte multe aspecte care nu se văd și necesită evaluate de către medic. Care ar fi aceste analize sau investigații instrumentale care trebuie să le facă o mămică? În primul rând ziceam că se începe cu un consult la ginecolog care evaluează starea sănătății mamei din toate punctele de vedere. Apoi, cel mai des eu sfătui părinții să meargă la Centrul de Programare a Familiei. Este așa un centru specializat, da. În Chișinău aici? Da, unde? și se află la Centrul Mamei și al Copilului. Așa. Acolo se examinează chiar în cuplu, li se indică analizele particular atât a mamei cât și a tatălui. Sunt medici foarte mulți acolo care evaluează toate aceste analize și sunt redirecționați ulterior la specialiștii de care au nevoie fiecare. Sau dacă nu au și totul este ok, atunci ei sunt pregătiți. Din punct de vedere și psihologic asta foarte mult ajută, fiindcă deja părintele știe că este bine și se programează că și copilul va fi bine. Cum poate să ajungă o tânără familie acolo în centrul, la Centrul Mamei și Copilului? La acest centru este foarte ușor să ajungi, deoarece sunt mulți medici disponibili, nu este nimic complicat, chiar și la o adresare simplă a cuplului la recepția din cadrul acestui centru, ei pot deja fi redirecționați la medic pentru a-și face evaluarea sau prin intermediul medicului de familie care îi ajută să-și organizeze mult mai bine o programare sau la un medic dacă doresc la un medic anume, da? Dar nu este deloc dificil să faci un asta este gratuit. Da. Da. Acum, bine, am dus o sarcină sănătoasă, am născut, practic, să spunem, vizual, un copil sănătos. Ce ar trebui să știe mama la prima vedere și să-i dea un semn de alarmă? Aici este un secret. Mama nu trebuie să știe nimic. Aici este clar că copilul trebuie evaluat de cardiolog, fiindcă problemele cardiace, chiar și malformațiile, nu le poate vedea o mamă. Nu le poate vedea nici măcar un medic simplu, medic pediatru sau medic de familie. Ele sunt practic asimptomatice în primele luni de viață ale copilului. Iar când apar ulterior, poate fi un pic prea târziu pentru deja a rezolva problema sau a ajuta acest copil. De aceea, consultul la cardiolog pediatru se face îndată după naștere cu o examinare, ecocardiografie, o electrocardiogramă, depinde de ce problemă se suspectează. Dar dacă la auscultare și dacă la examenul obiectiv este totul bine, atunci se indică evaluare la 6 luni sau la un an, depinde de situație. Fiindcă foarte multe cazuri sunt când este nevoie să facem un pic de anamneză familiară și să vedem dacă sunt în acea familie anterior probleme cardiace, cum ar fi malformații, operații în familie, sindrome genetice cu implicarea cordului. Atunci noi avem mai multe semne de întrebare la acest copil și nu mai așteptăm simptomele, evaluăm îndată. Foarte interesant. Adică o mămică poate să scape, sau chiar și un medic poate să scape, dar atunci când se naște copilul, nu este obligator consultul cardiologului, atunci chiar în sală? Nu este obligator dacă nu sunt factori de risc. Adică dacă în anamneză totul este bine, dacă în timpul sarcinii, pentru că nu uităm, noi avem ecografiile fetale pe care la peste 21 de săptămâni noi deja vedem foarte bine cordul, uneori și mai devreme, și dacă îl suspectăm cu o malformație sau suspectăm încă din burtică că sunt careva aritmii, da, acest copil imediat se va examina după naștere cu toată echipa, însă în cazul în care nu s-a depistat, pentru că știm că ecografiile fetale, mai ales cele cardiace specializate, se fac doar în unele centre prin Chișinău și prin raioane. Nu sunt oameni care să specializați în acest domeniu și foarte multe patologii cardiace nu vor fi știute înainte de naștere și vor fi aflate doar după. Cea mai deasă întâlnită patologie la nou născut?
Dacă să luăm din malformații, cred că cel mai frecvent este defectul de sept ventricular, ceea ce dă și literatura. Deci defectul de sept ventricular este de mai multe tipuri, pare a fi o patologie simplă, că doar este un defect într-un perete a inimii, însă foarte mult contează de localizarea acestui defect, cât de mare este și care este hemodinamica prin el, adică cum sângele trece dintr-o cavitate în alta, pentru că în unele cazuri este un lucru simplu, dar în unele cazuri destul de greu se soluționează problema. Simplu? Ziceam că e simplu atunci când este localizat în partea musculară, fiindcă mușchiul are proprietatea să crească și să închidă acest defect de la sine. Dar în foarte multe cazuri aceste defecte fie sunt multiple, fie sunt localizate într-o parte membranoasă în care nu va crește niciodată și va trebui să aibă loc o intervenție, iar dacă defectul e situat foarte aproape de vase, de aortă, de arteră pulmonară, de valvă tricuspidă, sunt foarte multe aspecte care complică situația destul de serios. Deci în cardiologie așa, e de la cel mai ușor și mai, să zicem așa, lejer lucru până la cel mai complicat. Poate să evolueze, depinde foarte mult de cum lucrurile se schimbă. Ce înseamnă malformații congenitale? Malformațiile congenitale sunt acele anomalii de dezvoltare care ziceam, care apar în timpul dezvoltării fătului, da? Adică, de exemplu, inima se dezvoltă în primele 3-4 săptămâni maxim, deja aproape toate structurile sunt gata. Dacă în acest timp, la mama care se dezvoltă inimioară, au acționat careva factori, să zicem, factori de risc pentru dezvoltarea malformațiilor sunt foarte mulți. Tocmai de asta malformația, ca și etiologie, nu este una doar genetică. Sunt mulți factori genetici care dar și multifactorial, adică și alți factori din exterior și chiar interni pot duce la apariția acestei malformații congenitale. Congenitale, adică în timpul în care se formează această inimioară, da? Iată, în aceste 3 săptămâni, da, acționează factorii toxici, factorii infecțioși, factorii chiar și de, să zicem, de deficite, nutrienții lipsesc foarte mult, adică nu ajunge acest organism cu ce să dezvolte inimioara, da? Factorii care de stres, virali, exact, virali, mai ales sunt foarte agresivi asupra miocardului, foarte mulți factori virali. Factorii de stres influențează foarte mult dezvoltarea și în această etapă de dezvoltare a cortului, dacă unul din acești factori a acționat și a stopat dezvoltarea, fie întârziat dezvoltarea celor celule, fie a împiedicat migrarea celor celule să se ducă la locul lor potrivit și în felul acesta fie avem transpoziții de vase, adică vasele nu sunt dreapta spre stânga, dar stânga spre dreapta, adică sunt rotite, da? Deci sunt foarte multe procese care pot fi dereglate în această etapă de dezvoltare și apare o malformație congenitală, adică ea este apărută în procesul în care se dezvolta. Ca o scurtă concluzie, perioada intrauterină este foarte importantă pentru dezvoltarea. Cred că cea mai importantă din punctul meu de vedere. Deci baza unui om sănătos este acolo. Eu gândeam că patologiile cardiace vin acolo spre bătrânețe, când deja am dat corp. Da, dar acelea le tratează alți cardiologi, nu eu. Acele dobândite, eu nu prea mă ocup cu ele. Acele deja apar ca consecințe altor factori. Deci noi vorbim acum mai mult despre patologiile cardiace congenitale. Deci ceea ce într-adevăr sunt primare, să zicem. Cele dobândite care apar pe parcursul vieții au și ele cumva un factor din genetică care predispun. Dar foarte mult depinde de modul de viață a omului. Da, cu timpul, da. Știi ce vreau să te întreb? Hipertensiunea arterială la copii, ai întâlnit? Interesantă întrebare, da. Mi-au zis mămicile, dar cum să măsori tensiunea la copil? Ce poate să aibă copilul hipertensiune arterială când doar bunica mea are tensiune și primește captopril? Să știți că nu este așa. Hipertensiunea arterială la cabinetul meu este zilnic. Este un diagnostic foarte, foarte frecvent. Tensiunea arterială la copii la fel de frecvent ca și la adulți. În primul rând, pentru că în ultima perioadă acest diagnostic a fost mai bine sesizat, să zicem noi, de medici. Pentru că anterior, cumva, spre tensiunea arterială nu se orientau așa de mult, chiar și un medic de familie, adică nu mai măsura tensiunea la fiecare copil, vă dați seama, da?
În ultima perioadă lucrurile s-au schimbat și au observat că foarte multe simptome pe care le prezintă copiii, de fapt, sunt legate cu hipertensiunea arterială, ca de exemplu sângerările nazale, durerile de cap, amețeli, oboseală, greață. Și lucrurile acestea au depistat totuși că copiii fac hipertensiune arterială și cei mai expuși la acest capitol sunt copiii adolescenți cu supraponderabilitate și cu genetică agravată, să zicem, în familia, anamneză agravată. Care este tensiunea mărită la un copil? Am avut copii de 16 ani care aveau 180, deja tensiunea sistolică arterială, da. Da. Cel mai interesant este faptul că organismul unui copil la hipertensiune arterială reacționează total diferit de cel al adulților. Așa. Datorită vaselor și a elasticității bune a vaselor. Ei compensează bine, ei nu simt nimic. Nu simt. Da. Dacă un adult, atunci când are o criză hipertensivă, deja simte că îi se învârtește tot casa și lui e rău și el simte chestia asta foarte bine, un copil aleargă la fel de bine ca și anterior, când avea 120, el simte bine. Pentru că această tensiune crește treptat, organismul se adaptează, respectiv se învață cu aceste pusei de hipertensiune arterială, fiindcă copilul nu are tot timpul. El o face prin pusei, crize hipertensive, cel mai frecvent la adolescenți. Și care este riscul acestui copil cu așa tensiune arterială? De cele mai frecvente ori noi nu avem un risc atât de ridicat la copii ca la adulți, da? Pentru a face complicațiile. Din cauza elasticității vaselor? Da, din cauza elasticității vaselor care complează și foarte bine compensează lucrul acesta. Apoi, ziceam că la copii hipertensiunea aceasta arterială ea nu este permanent ca la adulți care depind deja de tratament. La ei poate fi o perioadă foarte, foarte bine și în anumite situații ea cumva sare, da? În aceste evoluează așa ca niște crize, ca niște unde, da? Respectiv, adică riscul în care copilul ar fi în pericol cu această hipertensiune mare e micuț, adică ca perioadă e scurt. Al doilea moment este faptul că noi mereu suntem orientați spre a preveni aceste complicații și ne axăm foarte mult la copii pe evaluările renale, evaluările oftalmologice, deci absolut pentru a dar și cele mai incipiente simptome sau complicații le putem vedea deja la cord, de aceea examinăm inima și vedem dacă această tensiune cumva duce deja la modificări. Adică avem o perioadă mai lungă până a avea vreun risc care va... Deci sunt cumva ei mai protejați așa de la... Ce investigații trebuie să facă, să știe mama că trebuie să facă un copil în caz că are obezitate? La obezitate, aici protocolul e lung. În primul rând, eu recomand copiilor care au obezitate să înceapă cu examinările de bază. Aici ar fi începând școala analiză generală de sânge și urină, până la cele mai complicate biochimie, ficat, absolut tract digestiv, glandă tiroidă, sistemul nervos, absolut important, și toți specialiștii care trebuie să își evalueze partea lor de exemplu, endocrinologul neapărat, oftalmologul pentru a vedea fundul ochiului, renal trebuie de făcut neapărat toate investigațiile pentru că poate fi hipertensiune arterială pe bază secundară, patologii renale. Și de făcut consultații cu endocrinologul pentru a vedea care totuși este cauza obezității la copil. Este vorba despre alimentație doar sau sunt careva patologii care, iată, favorizează această supraponderabilitate la copil. Dar din punct de vedere cardiologic? Din punct de vedere cardiologic mă axez tot timpul pe o ecocardiografie pentru a vedea cavitățile, pentru a vedea pereții, dacă totul este bine, dacă totul este compensat din punct de vedere cardiac. Desigur, monitorizarea tensiunii arteriale și nu neapărat doar la cabinet, dar fac și monitorizarea ambulatorie, care se face 24 de ore. Deci este un aparat de tensiune arterială care se instalează copilului pentru 24 de ore, o manșetă potrivită vârstei copilului, care are o memorie aici digitală în care
care se înregistrează toate valorile de tensiune arterială pe parcursul unei zile și unei nopți pentru a vedea la activitate, pentru a prinde anumite crize hipertensive, pentru a vedea în liniște care este situația. Deci, o monitorizare de aceasta 24 de ore m-ar putea foarte mult ajuta ca să înțeleg dacă acest copil cu obezitate are și hipertensiune arterială sau este doar obezitate. Vreau să vorbim despre copiii care vor să facă sport. Nu vorbim de sportul de performanță, sport simplu. Okay. Ar trebui să facem niște investigații? Da. Tot timpul este necesar să evaluăm inima și nu doar pentru sport, ziceam anterior, dar pentru a vedea dacă este vorba despre un cord normal, fiindcă monitorizarea și evaluarea ulterioară a unui cord normal, a unei inimi care nu are probleme, este total diferită de cea care deja are o problemă și noi nu știm. Deci cum aș putea eu să dau certificat, de exemplu, sau să zic, permit copilul să meargă la educația fizică și să facă toate probele, chiar normativele simple de la școală, atunci când eu nu știu dacă acest copil nu are un viciu cardiac, nu are o aritmie cardiacă, nu are o hipertensiune arterială. Deci evaluare primară trebuie neapărat să fie pentru a ști dacă o inimă este absolut sănătoasă, nu sunt careva anomalii, totul este perfect. Nu văd de ce am restricționa acestui copil sportul, chiar și la nivel de performanță. Poftim, nu este nicio problemă, este chiar indicație din partea cardiologului să facă toți copiii efort fizic și exerciții fizice, iar cei care au o problemă, împreună cu medicul și cu ajutorul, suportul cardiac pe care l-au chiar și medicamentos, au și ei voie să facă exerciții fizice, doar că a lor vor fi calculate, vor fi specializate, monitorizate în modul în care copilul își permite și se simte ok. Adică trebuie să mergem mereu spre a încuraja copiii să facă sport. Sunt patologii cardiace care nu ar recomanda activitatea fizică? Da, sunt patologii cardiace care sunt periculoase împreună cu efortul fizic. Tocmai de asta și insistam la momentul de a ști că nu are acest copil această patologie. Pentru că sunt patologii, de exemplu, vicii cardiace care sunt bine ascunse și se vor decompensa doar la un efort. Adică se va înrăutăți situația critic, poate până la stop cardiac sau poate și până la pierderea cunoștinței, dar pierderea cunoștinței la fel e periculoasă, pentru că nu știi unde copilul va cădea, da? Și aritmii periculoase, blocuri diferite care pot apărea dacă noi nu cunoaștem nimic despre această inimă, cum am putea să zicem să fac sport, adică liber, fără nicio problemă? Nu. Iată, aici este, ziceam eu, clasificarea aceasta și triajul acestor copii. Copii cu inimă sănătoasă, care nu au nicio problemă și pot fi lăsați la toate tipurile de sport, doar că monitorizăm și suntem atenți la anumite simptome dacă apare ceva, și copii care deja nu li se poate sport sau activitate fizică și trebuie să fim un pic mai atenți ce fac, cum fac și când fac. Cât de des ar trebui să fac eu ca mamă să monitorizez inima copiilor mei? Eu consider că des sau rar nu există în cazul ăsta. Așa. Este vorba doar despre faptul în care noi facem un control înainte de școală, da? Pentru a ști care sunt situația lui la nivel de inimă la moment, care sunt capacitățile lui fizice, da? Adică nu mă îngrijorez de nimic, totul este perfect. Nu uităm că foarte multe patologii copiii ale inimii le achiziționează, pot fi adică dobândite, pot fi în urma unei infecții cu streptococa, de exemplu, da? Putem avea o valvă reumatismală și noi nu știm, sau putem avea anumite miocarditele, da? Care a fost totul bine până la 15 ani, să zicem, și după o infecție cu anumit virus să fie o inimă problematică total și să aibă o inflamație urâtă sau să aibă o dilatare de cavități. Deci, dar lucrurile acestea, ca și mamă, fiecare mamă ele observă, fiindcă... Da, să faci o miocardită la un copil, ăsta e foarte grav. E foarte grav, da, adică asta observi și înțelegi. Eu cred că mama observă. În primul rând, înainte de asta este aceste copilul bolnav, e cu febră, e cu toate simptomele că a fost asta. Vedeți că după tratament copilul nu se ameliorează, el la fel e intolerant la efort fizic, el
el transpiră, el greu respiră, el are... Cumva, adică mamele cunosc să se adreseze la timp. Dar dacă vorbim despre mămicile care pur și simplu vor un control ca să știe de câte ori pe an, eu socot că o dată pe an la un copil sănătos înainte de școală este ideal pentru a verifica sănătatea copilului în caz că nu a avut niciun contact, nu a avut angine streptococice, nu a avut pneumonii urâte, nu a avut copilul careva simptome care să vă zică nu aveți în familie riscuri cardiovasculare, nu aveți obezitate la copil. Deci în cazul în care totul este perfect, odată în an este ok, dar dacă totuși sunt simptome... Odată în an eu trebuie să merg la cardiolog și eu să fac o ultrasonografie. electrocardiogramă, pentru că important e la început să ascult inima, să văd că totul este bine din punct de vedere obiectiv. Culoarea cu fonendoscopul. Da, cu fonendoscop, în primul rând, ascultăm inima. Asta este principalul și ziceam eu că niciodată nu o să mă dezic de urechea mea, care aude mai bine decât vede ochiul. De ce? Fiindcă noi am fost învățați încă de la universitate să auzim, pentru că eu nu am avut mereu posibilitatea să văd inima. Nu am avut mereu aparat lângă mine și sonde de tot genul ca să stau lângă copil. Eu mi-am dezvoltat auzul. Auzul la mine e ca la orb acum, știți? Dacă îmi legați ochii și îmi dați inimi, eu știu ce să aud. Dar mai nou acum că am început să fac și ecocardiografii și deja și văd și aud, am înțeles că trebuie să fiu cumva, să nu mă relaxez la partea de auz. Pentru că, vă ziceam, să auzi un copil, poți să-l auzi și în stradă. Ai fonendoscopul mereu cu tine. Dar să-i faci examinări mai complicate, trebuie să ajungi undeva. Adică cumva trebuie să fim, să lucrăm cu ceea ce de la care am început, pentru că e un instrument foarte bun. Deci ziceam, orice consultație începe cu anamneză, cu examinarea, inspecția și tot ce trebuiește, dar de bază în cardiologie este ascultarea. Deci eu dacă ascult acea inimă, eu știu despre ce vorbesc. Și apoi mergem la examinări. Dacă eu aud ritmul că nu-mi place, eu trimit, îi facem electrocardiogram. Dacă eu aud suflul care mi nu place, facem ecocardiografie. Deci ele completează examinarea. Nici de cum nu-s baza. Deci că dacă ați făcut un zi la inimă, să nu înseamnă că ați făcut control cardiac. Eu am un caz pe care vreau să-l discut cu tine ca specialist. Da, eu când era copilul meu de 3 sau poate avea 4 ani, dar nu cred că avea 4 ani, am pus urechiușa la inimioară și mi-a părut mie că nu bate așa cum știu ritmul n-ai auzit cum trebuie. Da. Ce am auzit eu atunci? Că eu totuși încă nu am înțeles. Cât avea copilul? Nu cred că avea 4 ani. Poate 2, poate 3. În această perioadă sunt foarte frecvente aritmiile la copii și cel mai frecvent, dacă v-a deranjat, fiindcă dacă era o tahicardie, oricum era regulat și era să vă dați seama doar cu un puls accelerat. Eu aici cred că a fost vorba despre extrasistole. Extrasistole sunt bătăile, cele care apar între bătăi. Da? Un ritm care este nu mi-a părut ritmic. Regulat. Exact. Iată, extrasistole sunt foarte frecvente la copii în perioada aceasta. Bine, după asta eu am mers la cardiolog, am făcut o ultrasonografie, mi s-a spus că asta o să treacă cu vârsta, dar după asta n-am mai fost la... Cel mai important în cazul dat era să faceți o electrocardiogramă, nu o ultrasonografie, dar bine, se completează și cu asta pentru a exclude alte probleme, dar dacă ați auzit ritmul, trebuia o electrocardiogramă cu un traseu mai lung pentru a prinde aceste evenimente, pentru că ele sunt niște bătăi premature, să mai numesc, da? Când inimioara nu bate în ritmul ei liniștit, dar mai face niște salturi. Exact, asta, eu sunt sigur că asta ați auzit, fiindcă altceva nu era să vă deranjeze așa tare cum asta. Și noi acum facem fix așa monitorizare cum facem la Holter, la tensiune arterială, fix așa facem și la ritmul inimii. Da. Este foarte simplă investigația, absolut non-invazivă, non-dureroasă, non-costisitoare, ușor de făcut, se aplică doar electrozii în zona cordului, se unesc cu o memorie care registrează ritmul inimii în timp de 24 de ore și aritmologul citește absolut toate aceste evenimente și ne dă rezultatele. Eu vreau ca tu să dai mai multe detalii, fiindcă cu siguranță o să am întrebări. Dar unde găsesc doctorița? Te rog să spui unde te pot găsi oamenii. La moment activez în clinica pediatrică
Deci avem acolo profilul pediatric de plin și avem și toate investigațiile și clinica Sante. Deci Consultații online nu faci? Am consultațiile online, le dezvolt prin platforma Dr. Chat și linkul meu este în profilul din pagina de Instagram. Ok, o să lăsăm sub acest video, fiindcă des am întrebări de genul ăsta, unde găsesc doamna doctor, unde o găsesc. Deci, pe viitor o să fie în descrierea acestui video. Dacă copilul obosește repede, ce ar trebui să știe mama despre asta? În primul rând, oboseala este un simptom mai general, așa, și e cam dificil să înțeleagă mama de unde obosește copilul. Uneori mamele zic la cabinet că nici nu știu, doamna Natalia, obosește sau pur și simplu vrea în brațe sau e alintat, da? Încă poate să fie și așa momente, știm foarte bine când ei ne spun că vor, că ne dor picioarele, dar de fapt în realitate nu este chiar așa. Însă, atunci când este vorba despre oboseală patologică, da? Discutăm aici, ar trebui să fim un pic mai atente ca și mămici, în primul rând, la anumite, să zicem, asocieri a acestei oboseli, după efort fizic sau fără chiar efort fizic. Copilul cumva respiră mai greu, mai frecvent, culoarea tegumentelor, e palid, da, e hiperemiat, care este situația la moment. Are bătăi puternice, că ei de multe ori copiii zic, am avut la cabinet copil de 3 ani care îmi zicea că îmi bate așa inimioara, tare, chiar și în repaus? Așa îmi zicea în repaus, stătea pe canapea pur și simplu, se uita desene sau nu știu ce făcea și el zicea că îmi bate așa inimioara foarte tare. Și lucrul acesta, știți, te emoționează foarte mult, dar te gândești totuși că copilul simte acest disconfort de tahicardie. Aceasta este tahicardie, când frecvența cardiacă este foarte mare și el greu tolerează și lui vine greu să respire cu această tahicardie și evident că el nu o să facă efort, încă el nu poate fugi când are această tahicardie, încă se nădușă parcă, da? Tahicardiile, ele au un spectru foarte mare din punct de vedere etiologic de cine ar putea să le provoace, da? Bine, noi când vine la cabinet, eu cel mai des o exclud pe cea cardiologică, deci aritmie. Dar aici sunt foarte multe lucruri și simple care trebuie de exclus pentru o tahicardie. Ca de exemplu, haideți să pornim de la o anemie. Când ferritina e 2, ce vreți de la această inimioară? Deci inimioara, cardiomiocită, dependent de oxigen, deci el neapărat va compensa printr-o tahicardie. Deci e primul lucru care eu îi sfătui la început, să facă analiză generală de sânge cu toți factorii de anemie și de anemie ferodeficitare, mă refer. Cât de simplu pare? Pare simplu și foarte greu că în această perioadă încă sunt foarte mulți oameni care nu știu că ei suferă de anemie, mai ales fetele, mă refer. Adolescentele vin cu niște bătăi foarte mari la mine. Anume din cauza anemiei? Anume din cauza anemiei. După ce le completez ferul și ele nu mai sunt anemice, ele sunt foarte bine și energice și roze la obrăjori și absolut dispare și tahicardia. N-ai văzut schimbări și în ciclul menstrual? Anume la fetițele astea care sunt în deficite de Nu fer? le-am examinat în punctul ăsta de vedere, fiindcă eu la cabinet am foarte puțin timp ca să înțelegeți pentru asta și mă axez anume pe inimă. Dar din ceea ce îmi povestesc fetele din anamneză, la ele foarte multe lucruri se normalizează. În general, inima este dependentă, să știți, de oxigen și de fer. Da, ce vârstă anume? Vârstele care sunt... Ar vrea să spun că adolescentele sunt mai predispuse, fiindcă ele sunt și mai selective la alimentație din punctul ăsta de vedere. Dar și vârsta de la 1 la 5 ani copiii tot foarte des fac, adică anume sunt în categoria asta de risc de a face mai mult băieții sau fetele? De exemplu, dacă luăm vârsta adolescenților, aș zice că mai frecvent la fete, mai frecvent, deși sunt și băieți mulți, însă în vârsta copiilor depinde de cât de selectiv alimentar este, nu depinde de gen. Da, se pot naște copiii cu anemie. Desigur, dar știm că anemia este rezerva de fer de la mamă. Dacă mama e cu anemie, deci vorbeam anterior despre cel check-up care se începe cu analiză și la ferritină și la fer și tot. Pentru că dacă mama nu are, ce dă copilului? Ce rezervă îi umple? Și el primele 6 luni primește fer din, practic, foarte puțin, fiindcă el se alimentează doar la sân, cu lapte, adică doar de rezervele mamei, evident că el va fi un copil predispus la așa ceva. Și la vârsta cam de 1 an deja face simptomele. Atunci când ai o acuză și spune copilul că mă doare în piept, la ce te gândești?
În primul rând, dacă copilul este prima dată la cabinet și îmi spune despre această durere, da? Mă gândesc la faptul ca să exclud o aritmie cardiacă, fiindcă de obicei inima nu doare, dar face un desconfort în timpul unei aritmii. Și cel mai frecvent de asta nouă ne este frică la copii, de aritmii, pentru că aritmiile, ele de multe ori sunt paroxistice, adică încep și se opresc cumva fără o cauză anumită. Și de asta este cel mai stresant pentru un medic cardiolog, de exemplu, să depisteze așa diagnostic sau să aibă de cupat o criză de aritmie, da? De aceea, primul lucru se face electrocardiogramă și se ascultă copilul pentru a exclude acest aspect. În cazurile cele mai frecvente, această durere se soldează cu un stres psihoemoțional, cu un atac de panică la copii care... La copii stres psihoemoțional? Da, sunt foarte stresați copiii, apropo, în ziua de astăzi, vreau să vă spun, chiar mai mult ca maturii, da. Și care vă spun ar fi cauza de ce. din punct, da? Da, vă spun, din cauza ecranelor. Fiindcă copiii sunt expuși de mici la informații foarte multă, care ei nu au nevoie de ea, ei sunt cumva stresați și plasați deja în locul unde ar trebui să înveți ceva ce lor nu le trebuie. Adică pentru ce el trebuie să știe aceste lucruri la vârsta asta? Dar fiindcă toți știu, dar fiindcă la telefon arată și la televizor arată, ei trebuie să memorizeze și acest lucru și ei trebuie să știe. Asta este un stres foarte mare psihoemoțional și toți copiii fac ticuri nervoase acum în perioada asta. Dacă ați observat atât de mulți copii care le vine greu să respire, dar asta din punct de vedere neurologic, asta nu este patologie. Ei respiră așa mai greu. Parcă nu le ajunge aer, dar de aici ei sunt la aer, sunt parc. Înțelegeți? Adică aceste ticuri nervoase sau clipesc foarte des din ochi sau fac diferite mișcări din mână, Astea sunt niște lucruri care pot apărea ca ticurile nervoase înainte se vedeau mai mult la maturi, care erau stresați cu jobul, cu afacerea, cu chestii serioase, da? Credite, să zicem. Dar noi avem acum mai mult la copii decât la maturi, adică maturii au învățat cumva să gestioneze aceste lucruri, copilul nu poate gestiona. Lui, dacă îi dai informația, el se stresează că acel câine îl prinde pe psic sau că îl mănâncă sau că îl bate sau că ceva cade, el tresare. Deci cumva această informație pentru el este dăunătoare. Când o pneumonie poate fi periculoasă pentru inimă? Pneumoniile toate au evoluții foarte, să zicem așa, indecise până la urmă, nedeterminate. Ele pot fi foarte periculoase și se pot trata foarte bine. Adică, din punctul ăsta de vedere, și a plămânilor, nu doar a inimii, da? Însă, anumiți virus, anumite bacterii au tropism, adică le place de inimă, da, cumva, și pot provoca miocardită, fie prin inflamația aceasta, fie prin... adică depinde de agentul care provoacă această pneumonie. Doar numai de agent? Nu, și de inițierea tratamentului la timp. Fiindcă pneumoniile care ar putea să facă mai mult probleme inimii sunt acele netratate la timp. Și s-au tratat incorect. Bacteriene, da. Da, incorect. Adică cumva s-au axat prea mult pe faptul că este o simplă viroză sau nu s-a tratat și apoi nu uităm, pentru că vorbim aici despre copiii care au deja o patologie cardiacă, sunt mai expuși la acești copii și o pneumonie deja sunt lucruri altfel se abordează decât la unul cu o inimă sănătoasă. Ce înseamnă un suflu cardiac? Un suflu cardiac este de fapt acel zgomot care deranjează urechea, fiindcă inima are zgomotele ei. 1, 2, 3, pe care le știm foarte bine, care trebuie să fie în normalitate, să zicem în normă. Însă iată când este un zgomot care nu se include în aceste 3 normale, este acel suflu care deranjează. Bine, avem sufluri care sunt fiziologice. Ele nu sunt în categoria celor normale, dar sufluri de ejecție, cum ar fi un suflu anemic, da? Se aude că acel sânge trece din valva mitrală, coboară în ventriculul stâng și face această turbulență, sau suflu care se aude chiar și la un cordaj fals, care este un mușchi absolut normal în ventriculul stâng, nu este o patologie. Deci suflurile acestea funcționale, de funcția inimii, pe noi nu ne deranjează. Ele pur și simplu sunt ceva adiacent, se numesc sufluri inocente. Și avem deja zgomotele principale ale inimii. Și atât tot ce este în afară de aceste două sunt sufluri patologice. Organice. Oare nu am auzit eu un suflu de ăsta, poate anemic, atunci?
la copilul meu? Putea să fie, doar că suflul nu era legat cu ritmul. Dacă ați auzit suflul, atunci el se aude ca un, să zicem așa, ca un fâșiet, așa, un exact. Cred că mai degrabă așa a fost. Dacă îi amintești ceva asta, sau dacă sunt extrasistele, voi, dumneavoastră, auziți pur și simplu Nu e ca sare, parcă ar fi era. un galop, așa, de un ritm sare. Dar când e vorba despre un suflu, cred că este așa un da, o cred gălăgie. că e un șudist am auzit. Da, poate, eu nu știu, acum rămâne o enigmă pentru noi să descoperim. Deci ca eu să înțeleg... Cred că trebuie să veniți la consultație și cu siguranță vă zic ce ați auzit atunci. Poate să rămână, adică nu s-o fi tratat, adică poate să rămână sechele? Nu, dacă e vorba despre un suflu funcțional, dacă lucrurile s-au normalizat. Plus la asta, suflurile funcționale sunt mai mult caracteristice la copiii mici, adică până la 7-6 ani ele se aud. După 8 ani, încolo, 9 ani, deja cele funcționale foarte rar se aud. Este vorba doar despre cele patologice. De asta și zic, am clarificat situația dacă nu am mai auzit acel suflu sau cel puțin am vedea din punct de vedere ecocardiografic sau electrocardiogramă că tot este ok. Leșinul la copii ar trebui să pună în gardă mama? Sigur. Da. Sigur. Leșinul asta e un stres foarte mare pentru toți membrii familiei, adică este ceva care nu poate fi deja clasificat în funcțional, în normă, în trecător sau nu știu ce. Este o situație destul de serioasă care trebuie abordată serios. Doar că atunci când vine vorba despre leșin sau despre sincopă, cum vorbim noi în medicină, zicem sincopă, aici trebuie așa puncte foarte clar de exclus ceea ce e mai periculos și de luat în considerație lucrurile chiar și simple. Eu încep cu aceea că se exclude patologia neurologică, exclude patologia cardiacă care poate duce la pierdere de cunoștință, deci cele mai importante. Și rămâne sincopa vazovagală, care e legată mai mult de funcționalitate și de vase, da? Și de tensiune și de frecvență și tot așa mai mult, care e mai ușor să se poate aborda din punct de vedere medical. Și dacă urmăm toți aceste trei principii, da, atunci noi putem preveni sau putem ști despre ce este vorba, cum am putea să tratăm acest copil, cum să-l ferim de factorii de risc care ar putea duce la această sincopă, fiindcă ea se poate repeta și nu știm în ce circunstanțe lucrul ăsta se poate întâmpla. Ăsta ar fi managementul. Transpirațiile nocturne la un copil ar putea să trebui să ne pună în gardă pe noi ca părinți? Transpirațiile, mai ales nocturne, evident, nu sunt lucruri care sunt absolut normale dacă vorbim de transpirațiile excesive, da? Eu cel mai mult atrag atenția la transpirații la copiii mici, fiindcă asta este un semn de insuficiență cardiacă. De asta trebuie să fim foarte atenți. Dacă el la mic efort sau chiar când doarme, el deja începe să transpiră și el respiră din greu fiindcă face eforturi mari, asta ar putea fi un semn de insuficiență cardiacă. Bine, asta mă uit eu din punct de vedere cardiologic, dar sunt foarte multe cauze de transpirație care nu sunt legate inițial cu inima. Da, de exemplu, chiar să zicem o infecție care la fel se soldează cu transpirație, febră, transpiră, copilul se deshidratează. Deci sunt foarte multe aspecte ale acestei transpirații. Un deficit mare de vitamina D, rachitism, tot care va solda cu transpirația tălpilor, porțiunii capului, deci noi știm. Deci sunt foarte multe, să zicem așa, lucruri la care ar trebui să fim atenți atunci când copilul are acest iată, simptom și ar trebui, cred că împreună cu medicul să ne clarificăm totuși de unde este problema aceasta și este ea totuși ceva de preocupat sau nu, tranzitoriu. Am vorbit de tahicardii, totuși când tahicardiile sunt o urgență? Deci, tahicardiile, în primul rând, sunt o urgență atunci când depășesc valoarea maximă a frecvenței cardiace, care și ea ar depinde de vârsta, da, copilului, cum ar fi, de exemplu, tahicardiile paroxistice supraventriculare, nu mai vorbim deja de tahicardiile ventriculare, care sunt foarte periculoase. Vorbim despre situațiile, de exemplu,
în cadrul patologiilor cardiace care se soldează cu tahicardii, cu accese de tahicardii, da, care ar trebui ocupate medicamentos sau la nivel de spital, să zicem. Acestea sunt periculoase. Chiar și sindromele VPV, da, care au acces tahicardii. Dar dacă vorbim despre o tahicardie sinusală, pe un fond de inimă sănătoasă, pe o tahicardie la emoții, la efort fizic, la febră, la deshidratare, dar care nu depășește valoarea maximă a acestei persoane, atunci ele nu sunt atât de periculoase, sau niște tahicardii care sunt cauza anemiilor, da? Nu sunt așa de periculoase. Dar dacă vorbim despre deja tahicardiile care sunt patologii propriu cardiace, da, cele sunt periculoase și se tratează și sunt foarte, să zicem, periculoase și trebuie neapărat cu abordare serioasă la medic. Doamna doctor, da. Tu ai copii? Da. Cum ai grijă de sănătatea inimii a copilului tău? Fac examinări foarte frecvent, deși știu că are o inimă sănătoasă, fiindcă l-am evaluat încă din burtică. Cred că de la 7 săptămâni am auzit prima dată inima lui. Periodic evaluez mereu din toate punctele de vedere inima, fiindcă el este un băiețel, este foarte activ, are o activitate fizică foarte bună, să zicem așa, și mereu, mai ales după un puseu de viroze, evaluez inima, facem analizele de laborator necesare, mereu le facem la un interval de timp anumit. Mă stărui să-l alimentez normal, adică să-i dau principiile de modul de viață sănătos încă din copilărie, îl învăț ce este bine, ce îi place inimii, ce nu îi place inimii, da? Fiindcă încă e mic și cumva la capitolul ăsta nu e așa de ușor dar bazele din copilărie, să știți că lucrează mai târziu, poate la moment rău lucrează, dar cu vârsta ele vin. Alimentație, somn. Copilul meu are 10 ani și doarme în fiecare zi la amiază. Asta e regulă. În fiecare zi la amiază? În fiecare zi la amiază. Facem excepții doar în zilele în care el a stat doar acasă și nu a ieșit nicăieri, de cumva nu este obosit și nu poate adormi. El îmi zice, el sculcă și dacă zice, mama, nu pot să dorm, o să mă culc mai devreme. În ziua aceea noi dormim mai devreme, seara, fiindcă el nu poate adormi când nu a făcut nicio activitate. N-a fost la bazin în ziua aceea, n-a fost la școală, mama a fost la lucru toată ziua și el a stat doar în casă. Evident că el nu poate să doarmă. Dar în alte zile, de exemplu în anul școlar, nici nu se discută, deci în fiecare zi doarme la amiază 2 ori cel puțin. Somn, alimentație, efort fizic, pentru că de la vârsta de 3 ani el merge la bazin, el e un tutor foarte bun și are, să zicem așa, limitat accesul la ecrane, pe cât este posibil, fiindcă deja la vârsta asta nu mai poți să-l controlezi așa de bine când îl controlam până la 7 ani. Care sunt cele mai mari mituri despre sănătatea inimii la copii? Cele mai mari mituri, hai să zicem în felul următor, că inima nu trebuie verificată, dacă în familia mea nu a fost nimeni niciodată bolnav cu inima, mă simt foarte ok, nu am niciun simptom, de ce aș verifica? Cred că ăsta e cel mai mare mit, pentru că aici și cel mai mare greșeală apare. Că inima trebuie verificată, chiar dacă nimeni din familie nu a fost vreodată bolnav cu inima. Dar din activitatea ta, atunci când ai început și acum, sunt mai des întâlnite patologiile inimii la copii decât cu 10 ani în urmă, să zicem? Din punctul ăsta de vedere aș putea spune că da, însă nu știu dacă sunt mai des, deoarece anterior era și mai puține posibilități a oamenilor de a face investigații. Erau mai puține informații oamenii de a vedea la cardiolog, mai ales cardiologia. Este un aspect foarte, foarte nou din punct de vedere pediatric, da? Sunt foarte multe patologii și vicii cardiace care uneori și acum e foarte greu de înțeles cum ele sunt în general ca și topic, adică cum sunt. Și de asta am dat seama că anterior lucrurile acestea nici nu se cunoșteau și nu putem să comparăm patologiile de atunci cu ceea ce este acum. Acum eu zic, da, lucrurile iau amploare foarte mult, fiindcă sunt cumva extrem de inundată cu diagnostice cardiace din toate punctele de vedere. Fie că
sunt pacienți oncologici, pediatrici care au toxicitate asupra cortului și din punctul ăsta de vedere examinăm. Apoi avem copiii cu ADHD care la moment primesc preparate care au acțiune toxică asupra inimii, iarăși avem lucruri noi de evaluat, care, din punct de vedere cardiac, da? Apoi avem vicile cardiace care tot mai noi și mai complicate și mai frecvente cu fiecare an ce vine. Avem patologiile cardiace dobândite post-infecțioase, că sunt și virusuri noi acum, da? Evident că vin și probleme noi, fiindcă noi anterior, dacă nu făceau miocardici copii atât de frecvent sau care se dezvolte cardiomiopatii dilatative din aceste miocardite, dar acum avem foarte des și ce infecții care merg greu la tratament avem, da? Din punctul ăsta de vedere. Deci lucrurile au evoluat foarte mult și pot să zic, da, într-adevăr, acum sunt mai multe patologii cardiace decât anterior. Care este un caz care ți-a rămas în memoria ta? Un caz frumos vreau. Nu cred că există un singur caz de acest gen, fiindcă eu am sute de cazuri de genul dat, dar fiecare caz legat de inimă, să știți că tot rămâne în memorie, dar mai ales cele care sunt complicate și care au așa un parcurs mai negativ, să zicem, așa mult mai stresant, da? Pe mine de fiecare dată mă emoționează și mă captivează în același timp ca și medic malformațiile cardiace, pot să zic, eu mereu am fost captivată de acest aspect, din malformațiile cardiace congenitale. Celelalte patologii mie mi se par mult mai ușor, mai rezolvabile, mai cumva mai... Chiar și miocarditele? Da, chiar și miocarditele, să zicem. Sunt tratamente, acum noi sunt cumva mai ușor detectabile, mai la timp detectabile miocarditele, datorită faptului că oamenii acum se adresează la timp, chiar și cu o infecție banală. Da, dar când e vorba despre o malformație de cord care poate fi ventricul unic, da, să zicem, sau o transpoziție mai complicată, astea sunt lucruri care nu te lasă pur și simplu fără să-ți un impact, așa, să zicem, în suflet. Și practic acești pacienți eu îi știu toți pe rost, dar ei nu sunt puțini, ca să vă pot spune doar un singur caz. Ce ai face diferit dacă copilul tău ar avea astăzi 2 ani? De ce ai făcut până acum? La întrebarea asta o să răspund foarte sincer. Eu am făcut tot ce trebuia să fac corect începând de la înainte să-l nasc. Fiindcă nu știu, probabil din cauza că sunt medic, fiindcă eu acest copil, cum să zicem, am știut cum să programez, fiindcă eu am fost mereu printre copii. Da, și cumva eu l-am născut deja după ce am terminat practic rezidențiatul în pediatrie, da? Adică eu eram cumva formată ca și medic pediatru deja și eu am știut principiile unei baze sănătoase a unui copil chiar de la concepere. De aceea, practic, lucruri care le-aș schimba nu am. Eu am fost mereu strictă în privința sănătății lui, în privința educației. Eu mi-am dedicat 100% implicare în educarea acestui copil și îngrijire total, 100% singură, eu și soțul, adică nu am fost cu ajutor, nu am avut bonă, am avut buniele care au fost alături, dar nu s-au ocupat ele de copil, ele doar s-au bucurat câteva ore acolo. Adică ceva să schimb, nu am ce să schimb. Atunci ce sfaturi le dăm mămicilor? Eu totuși mămicilor le-aș da sfaturi atunci când ele sunt, că acum este acces la informații, ele sunt practic toate și abonate la conturile noastre Instagram și noi mereu facem informații medicale, adică cumva ele deja știu ce trebuie să facă. Dar iată atunci când sunt într-un moment în care ele nu știu ce trebuie să facă, iată, ele nu știu cum să gestioneze situația dată sau lor nu le place că copilul lor are deja 5 luni și, să zicem, nu face un anumit lucru care ar trebui să facă la 5 luni. Sau lor nu le place că el nu vorbește, de exemplu, când ele vor. Sau sunt careva lucruri care lor nu le este clar. Eu totuși aș zice acestor mămici, le dau sfatul să meargă la medici specialiști care știu foarte bine cum să le ajute. Sunt atâtea metode, sunt atâtea lucruri care trebuie puse la locul lor din copilărie și nu lăsate pur și simplu, așa să zicem noi, am închis ochii. Dacă este vreo întrebare pe care eu nu ți-am dat-o și ai fi vrut tu să o spui, te rog să o faci. Ok,
haideți să zicem că ce nu am prea abordat noi astăzi, da? Poate din tratamente nu am vorbit, care sunt soluțiile cazurilor, problemelor cardiace, fiindcă, iată, mă gândesc, poate mămicile sunt foarte interesate de cum totuși soluționează o problemă în cazul în care este și această cum soluționezi tu ca cardiolog? Da, adică care sunt etapele acestei rezolvări acestor probleme, fiindcă foarte multe mame poate își dau seama că deja sunt în această situație, da? Deja au un copil cu o problemă cardiacă. Eu vreau să le spun în primul rând că soluția începe de la simplu la complicat, ca și în toate lucrurile, da? Și de exemplu, simplu merge vorba despre consult. Mediu este vorba despre tratamentul medicamentos de suport care ajută copilul. Iar deja lucrurile complicate, care la fel au un rezultat foarte bun, sunt intervențiile chirurgicale care se fac pe cord, da, pentru a coreja o anumită problemă. Și acești copii, apropo, după aceste intervenții, sunt absolut copii normali, sunt absolut copii apți de a face efort fizic, sunt absolut copii minunați, care de multe ori nici nu vă puteți imagina cât îți de bine dezvoltați, cât îți de bine pregătiți și cât îți de, să zicem, inteligenți absolut, adică nu este acest lucru, să zicem așa, un copil invalid, să facem din asta, nu. Deci soluțiile sunt foarte bune, clar că sunt și complicații, sunt și situații în care nu se rezolvă lucrurile atât de simplu sau atât de ușor, da, din punctul ăsta de vedere, dar în marea parte, iată, soluțiile chirurgicale sunt foarte bine tolerate de copii și au o reabilitare bună și adică vreau să încurajez în acest aspect că părinții să nu le fie frică când aud despre acest lucru. Fiindcă dacă este terapie, este chirurgie, atunci trebuie să fie chirurgia și trebuie să ajutăm acești copii ca să se dezvolte mai bine, mai departe, frumos. Deci, ca o scurtă concluzie, patologiile cordului, în majoritatea cazurilor, se tratează. Da, da. Toate au o soluție. Deci soluția trebuie asta căutată. Este bine. Da. Asta e bine. Mai puțin cele malformațiile congenitale. Incompatibile cu viața, desigur, sunt malformații care sunt incompatibile cu viața, ca de exemplu sunt hipoplazii, când nu se dezvoltă deloc ventriculul stâng, aorta și toate structurile principale ale inimii care practic e incompatibil cu viața. Evident că aici nu se poate discuta și de vorbit nimic, dar acum foarte mult a prins amploare și transplantul cardiac la copii, așa că lucrurile se pot salva în cazul în care nu sunt așa de grave. Transplant se face? Da, la noi în Moldova se face transplant? Inimă. Nu în Moldova. Clar, dar unde se face transplanturi? Dar știi ce am auzit? Că se face un fel de artificial, inimă artificială. Sigur că avem. Este? Da, sigur. Nu în Moldova. Deci, inimile astea artificiale, mecanice, care sunt acum, ele sunt temporare pentru a ajuta un copil a ajunge la transplant cardiac. Transplantul cardiac este nevoie de un pic de timp pentru ca să pregătim acel copil, pentru a găsi acea inimă potrivită pentru el, pentru a face și a organiza toate lucrurile. Iată, în perioada în care copilul este în așteptarea unei inimi, el folosește această inimă mecanică, da? Care este un aparat, un microboțel care merge după el, da? Și lucrurile acestea eu prima dată le-am văzut, cred că mai anul trecut, în Italia, când făceam specializare și acolo erau foarte mulți copii cu așa ceva, conectați la aceste inimioare și tot acolo și-am văzut deja copiii transplantați cardiac, adică după, și deja îi văd tot mai frecvent și de asta ziceam că a prins amploare transplantul cardiac la copii peste hotare, desigur, dar, mă rog, și țara noastră încă este mică, dar nimic nu este cumva fără șansă, da? Noi lucrăm la asta, noi dezvoltăm, din punctul ăsta de vedere toți încercăm să creștem, să lărgim. Ce ai schimbat în cardiologie din Republica Moldova? Ce ai îmbunătăți? Ce aș îmbunătăți? Da. Aș îmbunătăți comunicarea între medici. Între medici sau medic-pacient? Nu, între medici.
Adică lucru de echipă l-aș îmbunătăți, pentru că în cardiologie nu poți să supraviețui de unul singur. Acolo ai nevoie de ajutor și ai nevoie de ajutor punct de vedere foarte mare, adică este foarte important să colaborezi cu colegii. Mă refer la cei care sunt specializați în acest domeniu, în cardiologie pediatrică, și aici merge vorba și despre anestezie și despre aritmologi, și despre cardiochirurgi și despre... Deci este nevoie de o echipă foarte mare și iată, eu aș vrea ca această echipă să fie foarte consolidată, foarte unită și foarte prietenoasă ca să soluționeze un caz. Pentru că la noi în Moldova eu cred că în toate domeniile suferă acest aspect. Nu e neapărat în medicină. În toate aspectele oamenii în loc să prietenească, ei concurează. Eu așa simt în Moldova, cel puțin. În rest, din punct de vedere instrumental, avem de toate? Pentru... Putem zice că avem și putem încă mai avea. Depinde iată de această echipă care vă ziceam eu. Cât o să fie mai solidă și cât mai mult o să crească și o să se țină împreună, ei pot să achiziționeze orice aparat vor. Noi, în Moldova, posibilități financiare avem. Felicitări, dragă Moldova! Da, noi avem posibilități. Eu consider că noi putem reuși împreună tot. Și avem specialiști foarte crește. Dar și noi avem oameni care vor asta. Da. Dar dacă vrei, tot poți, nu? Da. Noi ce? N-avem case, mașini, noi n-avem în Chișinău ăsta nimic chiar. Noi nu putem să cumpărăm aparate sofisticate din medicină sau să construim spitale. Eu cred că noi și spitale moderne putem să construim mai frumoase ca în Italia, dacă vrem. Da. Dacă am luat, de exemplu, banii de pe vreo 3 blocuri din centrul Chișinăului, noi facem un spital foarte mare, frumos, modern pentru copii. Pentru că blocuri apar în fiecare zi, practic, da. Pentru spitale, și noi nu avem posibilitatea. Crezi că este nevoie de încă un spital cardiologic? Eu nu știu dacă este nevoie de încă un spital. Eu cred că e nevoie să reabilităm și să noim ce avem. Poate ca spațiu, ca populație, nouă ne ajunge. Dar eu cred că noi avem unde crește, din punctul de vedere că noi putem aproviziona, repara, construi și a face frumos. Și a îmbunătăți. A îmbunătăți ceea ce avem. Noi acolo trebuie să ne orientăm mai întâi ca să construim ceva nou. De acord. Eu îți mulțumesc pentru această discuție sinceră și, nu știu, te mai așteptăm și data viitoare cu alte... Mai aveți subiecte legate de inimă? Dar de ce nu? Să știi că spectatorii sunt o sursă bombă de idei cu ideile lor, adică ideile, întrebările lor dau foarte multe... Ziceam la început că e un subiect greu de discutat și poate mai greu de înțeles, dar vreau să vă spun că la capitolul inimă eu pot să vorbesc zile în șir fără oprire. Sunt foarte multe aspecte pe care cred că oamenii de-abia încep să le cunoască și sunt mult mai entuziasmați să le știe, pentru că e un lucru care n-au știut. Adică e ceva nou, e ceva, nu neapărat nou, dar e ceva care, într-adevăr, trebuie de știut și e ceva care e foarte amplu, din toate punctele de vedere. Dar e și complicat, hai să fiu sinceră. Și eu, pentru mine tot, eu trebuie să deschid anatomie și să mă uit încă o dată unde și cine se duce, circuitul mare, circuitul mic, îl știu eu, dar mai detaliat. Acolo am nevoie de... Pentru că dumneavoastră sunteți medic, vă dați seama, dar și nu ați avut nevoie să mai consolidați asta. Dar este un lucru pe care trebuie să-l știm noi toți ca mamă. Ca mame trebuie să știm toți. Da, eu consider că avem ce discuta la acest capitol. Îți mulțumesc că tu ai venit și ai deschis aici subiectul ăsta într-un format ușor. Cu mare drag, mulțumesc, mi-a făcut plăcere. Și mie.